Dischetele sau floppy discurile erau în anii 90 singurul suport portabil pentru informații, de pe un calculator pe altul. Dar ele sunt și motivul pentru care s-a înființat una dintre cele mai de succes firme din România. Problemele de pe ele au dus la înființarea uneia dintre cele mai de succes companii. Care este povestea acesteia? Să aflăm împreună. Bună ziua! Mă bucur să vă întâlnesc. Sergiu Voicu, suntem pregătiți pentru primul drum al acestui reportaj și vreau să pornesc această discuție de la o surpriză pe care vreau să o fac încă din deschidere. Vă aduceți aminte de acest element? Da, sigur că da. Începe povestea cu el? Da, sigur că da. De fapt, povestea noastră chiar e legată de dischete. Mi s-a întâmplat de vreo două ori să ajungem să fim cărăuși de virus, în sensul că eram infectați și transmiteam virusii clienților noștri. Noi când le livram produsele pe care le lucram, acele produse, acele dischete erau și ele infectate. Și virusii se manifestau exact la clienți. Atunci clienții evident că ne reproșau nouă că îi infectăm. Noi, având în momentul la o reputație excelentă, tehnic vorbind, deci noi eram experți în IT și tot noi eram cei care infectam. Dischetele goale puteau să aibă deja virus și după ce a pățit-o, Florin Talpeș a conceput primul său soft de protecție a programelor de calculator pe care le vindea ca proaspăt antreprenor. Când a venit ideea că această protecție pe care v-ați autorealizat-o poate fi vândută. În momentul în care amici de-ai noștri sau cunoștinți au aflat că noi ne putem proteja la virus și ei nu, imediat a apărut ideea că de fapt nu e doar nevoia noastră. Antivirusul era un auxiliar la munca de bază, dezvoltarea de programe. O muncă începută chiar din 1990. Soții Talpeș, matematicieni de profesie, au înființat o companie de dezvoltare programe de calculator, SoftWin. Angajații au fost chiar colegii de la Institutul de Tehnică de Calcul, unde lucra atunci Florin Talpeș. Primul punct de lucru, sufrageria familiei. Primul computer a venit de la un client, în schimbul serviciilor primite. Investiția inițială a fost într-un stat birocratic, cum era de atunci România, a fost în formalitățile pe care trebuia să le îndeplinim pentru a pune întreprinderea pe picioare, adică relația cu diverse instituții ale statului. Pe vremea aia, din păcate nu s-a schimbat foarte mult astăzi, trebuia să mergi tu la diferite instituții și la multe ca să obții avize, ștampile, ca să funcționezi, iar după ce funcționai, alte avize și alte aprobări și așa mai departe. Și atunci, acolo era vorba de pachetul de Kent sau altceva care funcționa, o cutie de ciocolată sau mai știu eu ce. Și fără asta nu se putea nici atunci. Era altfel, era un timp incredibil de lung. Primul contract a venit din Franța, unde un producător de jocuri avea de câteva luni probleme cu programul pe care îl dezvolta și nu reușea să avanseze. Firma franceză i-a dat termen 2 săptămâni echipei lui Florin Talpeș să găsească o soluție. Ați reușit? 2 săptămâni? N-am plecat în țară, așa că după 2 zile eram la ei cu soluția, ceea ce a surprins. Ați câștigat contractul? Primul contract. De valoare mare? Nu. Nu. Pentru noi erau valori incredibile. Vreau să vă zic că salariul meu la institut era puțin peste $100 net. Cum vorbim noi români astăzi, net, era peste $100. Deci să câștigi un contract de câteva mii sau chiar de 10.000 de franci francezi, cum era atunci, era ceva fabulos. România se transforma și limbajul suporta tranziția la noile vremuri. În locul vechii formule de tehnică de calcul, veneau expresii precum tehnologia informației sau software. Iar într-o Românie care importa bunuri de larg consum de calitate îndoielnică, erau antreprenori care exportau inteligență. Vindeau produse imateriale, chiar dacă informația de pe ele putea fi măsurată și în chile. A doua parte a anilor 90 aduce era internetului și cu ea vine și nevoia de securitate informatică. Micul program făcut de SoftWin pentru a se proteja devine un produs în sine.
La început a purtat numele de Antivirus Expert, mai apoi abreviat AVX. Softwin introduce o premieră, actualizare automată, fără intervenția utilizatorului. Astăzi este văzută ca normă pentru industrie, iar în anul 2000 era ceva revoluționar, un model copiat mai apoi și de concurență. În 2001 se produce o schimbare de identitate și atunci apare Bitdefender. E o modificare de nume de voie, pentru că produsul nu mai este doar un antivirus, ci o soluție complexă de securitate. Și o schimbare de nevoie din cauza unui conflict pe numele AVX în Statele Unite cu o companie de electronice. În urmă cu o oră, în discuția din mașină pe drum spre sediul Bitdefender, Florin Talpeș îmi spunea: când am început să ne ocupăm de piețele din afară, aveam experiență zero. Primul moment, să zicem, neplăcut, noi zicem acum lecție, deci primele lecții le-am luat de la un partener cu care am încheiat un contract, a început să distribuie produsele noastre pe piața americană, dar nu ne-am ales cu niciun dolar. E ceea ce astăzi s-a numit poate țeapă, da? Mare. A fost o țeapă destul de mare, pentru noi a însemnat ceva aproape de $1,000,000. E mai bine să primești lecțiile grele la început decât la sfârșit. Iar una dintre lecții a fost că un produs, oricât de bun, nu se vinde singur. Este nevoie de oameni de marketing. În acest birou găsim pe doamna Mihaela Păun. Salut, mâine, bine v-am găsit. Hei, bine ai venit. Este cei mai vechi angajați ai Bitdefender. Salut, mâine. Bună ziua, mă bucur să vă reîntâlnesc. Și eu. De mulți ani în Bitdefender și mulțumim că ne-ați primit. Cam de câți ani să fie bine, activitatea aici? Bine ați venit. Din 2002 sunt în Bitdefender. Sunt de ceva ani. Se vede foarte bine aici. De fapt, anii mei din Bitdefender sunt numărați în cutiile, în lansările pe care le-am făcut în cadrul companiei. Compania, cu doar 30 de angajați la început, își vindea softul în România și Franța. Iar acum, după 16 ani, are 1200 de angajați, este prezentă în 150 de țări și are peste 500 de milioane de clienți. Asta înseamnă că 7% dintre locuitorii planetei au un program de securitate creat de IT-știi de la Bitdefender. Cea mai importantă piață este cea din Statele Unite, unde se fac aproape jumătate din vânzări. Pe locurile următoare se află Franța, Germania, Canada, Marea Britanie și Australia. Anul trecut a fost extinsă activitatea cu echipe proprii în Italia și urmează dezvoltare în Suedia. Ce avem aici? Primele versiuni de produs, antivirus. Se și vede cum au evoluat cutiile. Acum sunt din ce în ce mai mici. Iar, de fapt, cutiile sunt pe cale de dispariție. Cât la sută din tot ce vindeți în România? Anul trecut, deci în 2016, cred că ce am văzut în România a fost undeva sub 2%. Deci sub 2% din tot ceea ce vindem noi este vândut pe piața românească. Piața românească e normal oarecum, pentru că piața românească e o piață mică. Dar, cu toate că pentru companie este o piață de desfacere mică, jumătate din computerele și dispozitivele mobile de la noi, care au un antivirus, sunt protejate de o soluție Bitdefender. Asta e, până la urmă, esența Bitdefender, că este mare. A devenit atât de mare, încât nu-l mai cuprindeau hainele de produs și divizia grupului mamă Softwin. În urmă cu 10 ani s-a separat și a devenit o entitate de sine stătătoare, o entitate globală. Jonas, hello. Hello. You have a very interesting story because you're not from Romania. Where are you from? Right. I'm and from when Finland. You came here? I'm from Finland and I came here 2.5 years ago to work at Bitdefender. And before Bitdefender? Yeah, before Bitdefender I was mainly working for Nokia, something like 15 years. 15 years for Nokia, and you let Nokia in Finland away to came in Romania. Why? Yeah, the first thing was to, okay, two things. I wanted to go and work abroad. And then secondly, I wanted to move to work in cybersecurity. În România, Bitdefender are centre în București, Cluj, Timișoara și Iași. Încearcă să fie în pas cu lumea și chiar să-i anticipeze direcția pentru a oferi soluții la problemele de securitate ale zilei de mâine sau chiar de poimâine. Viitorul aduce internetul lucrurilor,
casele inteligente și mașinile autonome. Transformările prin care trece mai ales industria auto, integrarea inteligenței artificiale, sunt o oportunitate uriașă. Mașina poate să facă lucruri pe care șoferul nu le vrea. Și asta, evident, este un pericol major de securitate la adresa chiar a vieții omului din mașină. Pe mașinile astea e mult machine learning. În spatele oricărui produs de succes este o echipă de profesioniști care petrec ore, zeci de ore în ședințe pentru a veni cu idei, cu inițiative și pentru a duce acel produs la o performanță. Am dat buza într-o astfel de ședință pentru a înțelege cum funcționează lucrurile și cum se dezvoltă produsele pentru a ajunge să fie unele performante. Am văzut recent că rețelele neurale sunt foarte susceptibile la atacuri foarte mici, la modificări foarte mici. Exemplele adversariale. Ah, te referi la exemplele adversariale. Da, e o idee interesantă asta. Munca în echipă, păi e cea mai importantă în cazul nostru, fiindcă cu toții avem așa un suport, un background teoretic promițător, însă în momentul în care vrei să împingi un pic lucrurile înainte și ții tot felul de idei, ai nevoie de ceilalți ca să te ajute să le mai ridici sau să te ducă pe calea cea bună. Dar după aceea încă un cod. Deci el vine cu un cod și primește un cod. Stă și ridică din numeri. Bă, dar de ce am făcut chestia asta, nu? Chiar în Bidifender la început, acum că stau, încep să-mi aduc aminte, în momentul în care venea un virus nou, se dădea o alertă pe etaj și în momentul respectiv toți mergeam la calculatoare, de la omul tehnic până la omul comercial. Jumătate din echipa Bidifender e în cercetare-dezvoltare, un sfert din resursele pe care le punem la bătaie pentru cercetare-dezvoltare sunt alocate proiectelor, cum le numim noi, cu potențial revoluționar. Adică sunt proiecte cu risc foarte mare să nu iasă, dar dacă ies, atunci pot schimba lumea securității cibernetice. Doar în ultimii 3 ani, specialiștii români de la Bitdefender au înregistrat 42 de brevete pentru tehnologiile pilon, dintr-un total de 72 recunoscute până în prezent, iar alte câteva zeci de brevete se află în curs de examinare. Este vorba de capacitatea de a crea tehnologii de securitate capabile să identifice în mod automat și nesupervizate până într-o oarecare măsură amenințări noi pe care nu le-am întâlnit până în momentul de față. Plus, cei care au brevetat acele patente sunt specialiști români. Cătălin Coșoi este unul dintre ei. A creat aproape 10% din patentele companiei pentru care lucrează. Era o plăcere să faci asta. Adică nu cerea nimeni să faci asta, pur și simplu te apucai și după aia îți dai seama că n-am mai mâncat de ieri de la prânz. Pe LinkedIn am trecut de două obiective. Primul este premiul Nobel și al doilea nemurirea. Deci să începem cu premiul Nobel. Acești oameni nu sunt doar IT-iști, tehnicieni care scriu coduri și dezvoltă soluții informatice. Au ajuns gardieni ai societății. Am început să colaborăm strâns cu polițiile, cu Interpolul, cu Europol, FBI, să încercăm să ajutăm și în zona asta, pentru că, ok, securizăm clientul, dar dacă nu se ia nimeni de cei care fac problemele, ok, o să avem o siguranță a jobului pe viitor, vom avea întotdeauna ceva de făcut, dar problema în sine rămâne nerezolvată. Sunt consultant pe zona de cyber la Europol, oarecum la fel și la Interpol, acolo e un grup mult mai mare, zona asta de investigații, care sună... E mult spus, sună ca un James Bond așa, dar câteodată poți să te simți cam așa. The specialists from here, from Romania, are the best in the world? Well, yeah, I totally, that's my opinion, yes, totally. There are so many, I would say, good guys, so many kind of superstars in this area that I'm really proud of working with those guys. Bitdefender exportă acum aproximativ 5% din serviciile informatice dezvoltate pe teritoriul României, fiind cel mai mare producător de software autohton. Mi-aduc aminte de când am pornit, nu știu, când mergeam la Țebi, de exemplu, mergeam cu trenul. Deci până în Viena și din Viena, după aceea în Hanovra, mergeam cu trenul. Eram vreo 10 persoane și până acolo, mă rog, jucam mima, cărți și așa mai departe. Când ne aducem aminte, da, parcă trăim într-o poveste. Din 2013 încoace, compania românească a crescut în medie cu 30% pe an, iar pentru 2017 estimează un plus de peste 40%. Suntem o companie care
contrazice modelul clasic care zice cu cât ești mai mic, cu atât crești mai repede. Noi suntem genul de companie care avem ambiții de creștere mari, acum când devenim mai mari. În urmă cu o lună, Bitdefender a făcut cea mai importantă achiziție de când există. A preluat Profil Technology din Franța, o companie cu care a colaborat și prin intermediul căreia se va putea extinde puternic în segmentul de produse pentru corporații. Lui Florin Talpeș, omul care nici măcar nu are mașină și merge cu taxiul, îi place să vorbească despre dezvoltare și mai puțin despre bani. Datele pentru întregul grup de firme nu au fost făcute publice. Bitdefender SRL, compania înregistrată în România, arată că are o cifră de afaceri de 387 de milioane de lei și 57,6 milioane de lei profit în 2015. Însă 2015 față de 2014 arată că cifra de afaceri a urcat cu 54%, iar profitul net cu 252%. La varianta listării pe bursă v-ați gândit? Cu emisiuni de obligațiuni sau chiar de acțiuni? Tot timpul ne gândim, dar nu am făcut niciun pas concret în zona asta. Avem ca vis, să zicem, de ieși la un moment dat pe bursă. Acel la un moment dat poate să fie 2018-2019, dar încă o dată vorbim de un vis deocamdată, pentru că nu avem un plan concret. Mai concretă pare a fi ideea de a vinde direct un pachet minoritar către un investitor, posibil chiar în acest an. De fapt, ar fi o repetare a unui pas similar făcut în urmă cu 10 ani, când familia Talpeș a cedat pentru 7 milioane de dolari, mai puțin de 7% din Bitdefender. Atunci, compania era evaluată la 100 de milioane de dolari. După un deceniu de creștere accelerată și un plan ambițios, în viitor, la o eventuală listare, Bitdefender poate ajunge în categoria unicorn a companiilor evaluate la 1 miliard de dolari atunci când ajung pe bursă. Liniște. Future, the real final frontier.